Mi se pare mie sau industria de telefoane a luat-o razna în ultima vreme. Poate sunt doar eu sau, într-adevăr, piața a devenit supra-saturată cu telefoane mobile, de la diversi producători chinezi, coreeni, americani, germani și așa mai departe. Dar ce nu înțeleg eu este când am ajuns de la asta, o cameră, la 2 camere și într-un final la 4 camere. Acesta este Galaxy A9 2018 și review-ul lui, bineînțeles. Și acum întrebarea mea este, chiar ai nevoie de 4 camere? 5 și cu cea de pe față? Dar de ce 4 camere pe un telefon mobil? Cu ce te ajută sau ce poate să-ți ofere în plus față de un telefon, ei bine, obișnuit cu o singură cameră sau cu un dual camera? Cu toții știm că în ultima perioadă, mai precis 2 ani de zile, cam de 2 ani de zile încoace, telefoanele cu 2 camere au luat o amploare ceva mai mare și au devenit din ce în ce mai populare. Cu toate aceasta este și o strategie de marketing, deoarece ți vine și ți se spune: hei, uite, am un telefon cu 2 camere, iar tu, neavând destul de multă experiență sau fiind foarte entuziasmat că are 2 camere, uiți să citești și prospectul sau, specificațiile telefonului. Și da, recunosc, și eu la început am fost exact așa entuziasmat ca toată lumea și nu mi-am dat seama ce telefon îmi cumpăr, nu mi-am dat seama la ce să mă uit la un telefon și, ei bine, după acest review simt nevoia să fac un alt videoclip despre cum să-ți alegi telefonul în funcție de cameră. Și de ce spun chestia asta? Gândește-te un pic. Un aparat foto compact, decent, costă undeva între 600-700 de lei până într-o 1000 de lei. Și ai un mic pătrățel, cam cât un pachet de țigări, cu care poți face fotografii și atât. Un telefon bun, în schimb, poate să facă fotografii mai bune decât acel compact. Bineînțeles, ai și GPS, și ecran, și muzică, și așa mai departe. Dar mulți producători uită să menționeze anumite detalii tehnice despre camerele lor, iar mulți cumpărători cad în plasa aceasta în ideea în care, hei, uite, are 2 camere, hai că-l cumpăr pe ăsta. Dar dacă vreți să vedeți un tutorial despre cum să alegi un telefon în funcție de cameră, lăsați-mi răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii, iar mai departe mergem către review-ul, nu e ăsta, nici ăsta, al acestui telefon, Galaxy A9, telefonul cu 4 camere plus una pe față, cu un design arată bine, chiar arată bine, sau cel puțin mie îmi place, este sticlă, aluminiu, dar cam mare pentru preferințele mele în ceea ce privește un terminal GSM. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Chiar dacă am desfăcut-o înainte, ca să vă arăt telefonul, acesta vine într-o folie specifică Samsung, pe care am să o las deoparte. Aici avem un plic ce are atașată cheița pentru SIM-uri și înăuntru acesteia mi-aș fi dorit să găsim o husă, dar găsim acele informații absolut plictisitoare pe care nu le citește nimeni. Așa că am să le pun la loc. Mergem mai departe, unde avem un încărcător și în sfârșit văd și eu un Fast Charge Adapter. Acesta este de 9V 1,67 amperi sau 5V 2 amperi. Nu este cel mai rapid, nu este cel mai încet, dar totuși măcar este Fast Charge. De asemenea mai avem și un cablu de alimentare și transfer date tip USB-C. În sfârșit văd și eu un USB-C și bineînțeles căștile specifice Samsung. De data aceasta este un headset in-ear. Cumva mi-aduce aminte de modelele mai vechi de la Samsung și atunci când primeai genul acesta de căști. De asemenea au 3 butoane, 2 pentru volum și 1 pentru închis apeluri sau schimbat melodia și așa mai departe. În rest mai găsim aer corean sau mai bine spus aer chinez, deoarece telefonul acesta este aer vietnamez, deoarece acest telefon este produs în Vietnam. Haideți să ne uităm și la telefon și mai precis la aceste 4 camere care stau ele într-o poziție verticală pe spatele telefonului. Nu pot spune că este cel mai elegant aranjament, însă arată diferit, arată interesant și cu siguranță va atrage atenția celorlalți din jur. Per total, este un telefon foarte arătos, după cum am spus și la începutul acestui clip, este un telefon sexy, aș putea spune, este subțirel
Ce nu-mi place în schimb este că este foarte lat. Este destul de lat și destul de inconfortabil de ținut în mână, mai ales în momentul în care este vară sau este frig și ai mâinile uscate, fiind sticlă îți va aluneca foarte ușor din mână, deoarece are o aderență destul de mică față de alte dispozitive. În schimb, este foarte confortabil de ținut în poziție orizontală, ca atunci când te uiți la film sau ai vrea să te joci ceva. Rama acestuia este făcută din aluminiu și îmi place foarte mult faptul că vine curbat, așa, se duce puțin în jos, după aia se ridică puțin la colțuri, iar capacul de sticlă are așa o curbură care cumva se continuă cu restul telefonului. În schimb, aici se simte, pe marginea lui, se simte unde se îmbină elementele, sticla de pe spate cu rama de aluminiu. De asemenea, pe partea din față avem grila difuzorului, camera pentru selfie de 24 de megapixeli și, bineînțeles, senzorul de luminozitate și proximitate. La baza telefonului, sau mai precis pe rama de jos, avem benzile pentru semnal GSM, o mufă jack audio 3.5, microfonul principal, grila difuzorului și, bineînțeles, mufa de alimentare și transfer date tip USB-C. Pe laterala din dreapta a telefonului avem butonul de power și butoanele de volum plus și volum minus. Și în final, pe partea de sus, avem sertarul pentru SIM-uri și, bineînțeles, microfonul secundar pentru funcția de noise cancelling. Haideți să ne uităm și la acel sertar, să vedem dacă este hibrid sau nu. Am scos această cheiță care este destul de încăpățânată. Și ce să vedem aici, o surpriză foarte plăcută, avem suport pentru 2 SIM-uri și, bineînțeles, loc și pentru un card microSD. Îmi place foarte mult această decizie pe care a luat-o, chiar dacă este un telefon care nu este flagship și se apropie încet din punctul meu de vedere de high-end, dar eu nu-l consider un telefon high-end și voi explica asta în minutele ce urmează. Ca o primă impresie, eu sunt mulțumit de acest telefon, îmi place cum arată, îmi plac materialele alese pentru construcția acestui dispozitiv. Ce am observat și nu-mi place este senzorul de amprentă. E bine, nu este foarte mult în evidență, cumva riști să-l cauți destul de mult cu degetul până te vei obișnui cu acesta. În schimb, este un telefon care îmi place, este un telefon elegant, un design modern și cu siguranță va atrage privirile altor persoane. Haideți să ne uităm și la software-ul acestui telefon. Desigur, pentru că avem de-a face cu un Samsung, știu cu siguranță că are un buton dedicat pentru Bixby, pe care dacă îl vei apăsa, are o animație foarte interesantă și un timp de reacție extraordinar de lung. Adică, să fim serioși, până în momentul ăsta făceai ceea ce vroiai tu să faci de 100 de ori. Trecem peste Bixby. Home screen-ul este același cu cel de la Samsung pe care îl știți de atâta vreme, bineînțeles cu Samsung Experience. Haideți să ne uităm în About Phone, să vedem și ce versiune de Android avem. Software Information. Surpriză, este Android 8.0. Mă așteptam să fie 8.1, dar nu este. De asemenea, avem 9.0 Samsung Experience și, bineînțeles, celelalte detalii despre sistemul de operare. În ceea ce privește experiența, ei bine, cumva telefonul ăsta e un pic cam mare în ideea în care ai vrea să-l folosești cu o singură mână. Și în momentul în care vrei să dai de sus status barul în jos, va trebui să ai destul de multă grijă, deoarece e un telefon destul de alunecos. Așadar, recomand o husă sau orice alt fel de bumper care are un grip. În schimb, în utilizarea cu 2 mâini, mie mi se pare un telefon destul de confortabil. Dacă vei scrie ceva, nu vei simți diferența față de un ecran mai mic sau un ecran mai mare. De asemenea, vine preinstalat cu aplicații de la Microsoft, adică Word, Excel, PowerPoint, OneDrive și LinkedIn și, bineînțeles, bloatware-ul de la Google, adică Duo, Drive, Gmail și așa mai departe. În ceea ce privește aplicațiile terțe, e bine, el vine preinstalat doar cu Facebook-ul și aș recomanda să-l ștergi și să-l reinstalezi ca să fie proaspăt. Haideți să mergem să ne uităm și în testele sintetice înainte de a ne juca. Deschidem AnTuTu Benchmark și, sincer să fiu, aici am rămas puțin uimit, având în vedere că avem de-a face cu un telefon mid-range, adică 142.953 de puncte în AnTuTu
și în Geekbench 4, imediat ce se și încarcă, mergem în History, 1602 puncte în single core și 5860 de puncte în multicore. Ei bine, cumva asta e un scor de flagship de acum 2 ani de zile. Însă nu mi se pare extraordinar pentru un telefon din 2018. Cu toate acestea trebuie să ținem cont și prețul la care se găsește acest telefon pe piață. Personal tind să cred că e un pic cam piperat pentru un mid-range. Însă revine la atitudinea fiecăruia de a judeca această decizie a lui Samsung. Înainte de a ne juca cu aplicația de cameră și a ne juca, haideți să vedem și ce hardware avem. Ei bine, modelul acesta este cel cu 6 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare, iar înăuntru găsim un procesor Snapdragon 636 și este ajutat de un accelerator grafic Adreno 512. De asemenea, avem și o baterie de 3800 de mAh. Am terminat cu partea hardware, haideți să ne uităm și în aplicația de cameră. Ei bine, nici nu știu de unde să încep. De ce? Pentru că această aplicație de cameră este umplută cu posibilități, umplută cu setări și așa mai departe. Așadar, am să încep cu modul auto, pentru că este cel mai simplu. Și în modul auto, aici am 3 iconițe. Ia să trag eu măsuța mai aproape, să pun aceste conuri. Așa, mă dau așa mai într-o parte. În modul auto, primul lucru pe care l-am observat au fost aceste 3 iconițe. Și aceste 3 iconițe mă lasă să selectez între cele 3 camere. Adică camera principală, camera wide și camera tele. Adică, să zicem că nu ne mișcăm, facem o poză la acest con cu camera din mijloc, adică cea normală. După care o pot folosi pe cea telefoto și îmi face un zoom optic 2x, o să fac o poză. După care pot să o selectez pe cea super wide și îmi trage un cadru cu un unghi super larg. Dacă puteți observa, aici pe margine, imaginea este distorsionată datorită lentilei. Însă, dacă deschidem galeria, avem o opțiune Shape Correction. Dacă apăs pe acest buton, e bine, imaginea se îndreaptă, bineînțeles, digital. Așa arată originalul, așa arată imaginea corectată. Îmi place acest lucru deoarece multe telefoane care au această lentilă super wide nu includ și opțiunea de corecție sau corecția este deja făcută software sau nu este foarte bine implementată. La capitolul acesta tind să-i dau credit lui Samsung pentru acest lucru. De asemenea, avem rotița pentru setări, modul Full View, adică modul care mă lasă să văd imaginea pe tot ecranul, filtre, tot felul de culori, dar îl voi lăsa pe auto. Haideți să ne uităm în setări să vedem rezoluția maximă. Trebuie să selectez, asta mi se pare foarte ciudat, la Samsung mi s-a părut întotdeauna ciudat. Selectez camera, să zicem camera normală. Mă duc în setări și mă lasă să fac poze la 24 de megapixeli. Video, mă lasă să filmez 4K 30, nu 60. De asemenea avem opțiunile pentru HDR și setările pentru camera din față, care este și ea de 24 de megapixeli și este capabilă să filmeze, bineînțeles, Full HD, dacă nu mă înșel. Ia, hai să schimbăm. Salut, Cătălin. Video size, da, Full HD mă lasă, doar atât. Revenind la camera principală, în funcție de fiecare cameră poți să intri și să selectezi dimensiunea fotografiei. Nu înțeleg softul de la Samsung, mi se pare puțin complicat spre deosebire de cel de la Huawei sau de la LG, însă nu sunt eu în măsură să judec acest lucru. De asemenea, în partea de sus avem o bară cu modul panoramă Pro, însă nu vă imaginați că modul Pro se aseamănă cu cel de pe la Huawei sau Xiaomi sau LG și așa mai departe. Și de ce spun chestia aceasta? E bine, pentru că mă lasă să selectez doar balansul de alb, valoarea ISO-ului și compensația expunerii. Atât. Nu mă lasă să selectez timpul de expunere și nu mă lasă să fac nici focus manual, ceea ce mi se pare un minus pentru un telefon cu 4 camere. De asemenea, avem și opțiunea de Live Focus, adică modul bokeh sau portret. Ei bine, imaginea aceasta este puțin mișcată pentru că mi-a tremurat mie mâna, însă vom vorbi imediat și de calitatea imaginilor. Hai să ne uităm și în modul auto. De asemenea mai avem și un
mod de optimizare a scenei, adică va recunoaște el singur câtă lumină are, ce fel de setări trebuie să facă pentru cameră, dacă este mai întunecat cadru, dacă este mai închis cadru și așa mai departe. Mai avem un mod super slow motion, augmented reality emoji, hyperlapse și slow motion. Cam acestea ar fi de spus despre această aplicație. Haideți să vedem cum stăm și cu calitatea foto. Avem un mod super slow motion, augmented reality emoji, hyperlapse și slow motion. Cam acestea ar fi de spus despre această aplicație. Haideți să vedem cum stăm și cu calitatea foto. Calitatea fotografiilor este sub așteptările mele. Voiam să văd o acuratețe mai bună în reproducerea culorilor și ceva mai multe detalii în privința camerei principale. Totuși vorbim de 24 de megapixeli f1.7. Lentila este capabilă să capteze o cantitate mare de lumină, iar senzorul ar trebui să prindă mai multe detalii. Ca idee, multe telefoane flagship au senzor mai mic, precum S9 Plus sau HTC U12 Plus, au senzor de 12 megapixeli, sau LG G7 ce are un senzor de 16 megapixeli și așa mai departe. În afară de acestea, cadrele sunt echilibrate, balansul de alb este selectat corect, iar contrastul și saturația sunt balansate corespunzător. Per total, performanța celor 4 camere este mediocră, însă pot spera că Samsung va repara acest lucru cu o viitoare actualizare software. În ceea ce privește gaming-ul, ei bine, PUBG a pornit, rulează cât se poate de fluid, însă trebuie să menționez faptul că setările grafice au fost selectate automat pe medium. Așadar nu te vei putea bucura de o experiență full ca pe un flagship. În schimb, țin să menționez faptul că jocul rulează cât se poate de fluid, fără să ai lag. Mie îmi place să mă joc pe acest telefon. Țin să menționez că se încinge ușor de tot aici pe spate, în zona procesorului și în zona senzorului de amprentă, însă nu este nimic grav sau de luat în considerare în ceea ce privește căldura pe care o emană acest dispozitiv. Haideți să oprim PUBG și să ne jucăm și Asphalt. Am pornit și Asphalt 9, însă jocul acesta cred că a selectat automat setările grafice pe medium, deoarece totul pare așa super pufos și super pixelat. Haideți să ne uităm, mergem în Sound and Display, e dat pe default, probabil default este, da, am două opțiuni, default sau high quality, cu siguranță este dat pe o setare foarte mică, deoarece telefonul acesta nu este un flagship. Însă, haideți să-i dăm play să vedem cum ne descurcăm într-o cursă. Într-adevăr, se vede calitatea scăzută a imaginii. În schimb, pot să mă joc fără absolut nicio problemă, jocul se mișcă fluid. Nu am absolut nicio problemă în a mă bucura de un joc, exceptând, bineînțeles, calitatea video sau calitatea graficii. Cu toate acestea, mi se pare un telefon interesant pentru o gamă mai largă de oameni. Și de ce spun acestea? Ei bine, telefonul acesta este în stare să ruleze jocuri destul de intensive, însă nu la o calitate grafică foarte mare. Performanța pe partea de aplicații, ei bine, pot să le schimb foarte repede, pot să intru, să dau un apel destul de repede, pot să deschid browserul, care se deschide și el, haideți să spunem, acceptabil pentru un mid-range. Rulează și jocurile, cum am menționat mai devreme, are și 4 camere, este un fel de pachet complet, face câte puțin din fiecare, dar nu excelează la niciun punct din punctul meu de vedere. În concluzie, Samsung Galaxy A9, după părerea mea, este exemplul perfect ce demonstrează o expresie din engleză și anume you had one job, sau mai bine spus, ai avut o singură treabă de făcut. Ei bine, ai atras atenția tuturor cu cele 4 camere, însă calitatea nu este extraordinară. Dar trebuie să-i dau credit pentru design și construcție. Când îl ții în mână, ai impresia că ai un telefon premium sau de ce nu chiar și un flagship. Este greu, este destul de ușor de folosit, sau mai bine spus, te vei obișnui destul de repede cu dimensiunea acestuia. Pe partea aceasta nu am ce să comentez. Totuși, nu înțeleg de ce la modelele mai scumpe, să spun așa, din seria A, au renunțat la protecția IP. A8 avea protecție IP, după care a apărut A7-le, care nu mai avea nici măcar mufă USB tip C, nu avea nici fast charging și nici protecție IP. Și acum a apărut A9, care suportă fast charging, are mufă USB tip C,
însă mi se pare un pic cam piperat în ceea ce privește prețul. Adică undeva în jurul sumei de 2700 de lei, ei bine, se întinde către segmentul high-end și puțin de tot începutul segmentului flagship. Adică dacă stai să te gândești, Xiaomi Mi 8 este un telefon flagship ce nu are 4 camere, însă face poze ceva mai bine decât acesta și ei bine are 845. Că veni vorba de procesor și performanță, acest telefon are un 660 înăuntru și da, știu că mai devreme am spus 636, ei bine, era vina aplicației, m-am căutat pe internet și da, într-adevăr are un 660 înăuntru de la Snapdragon și este capabil, ei bine, să ruleze aplicațiile de zi cu zi fără absolut nicio problemă, adică Facebook, Snapchat, WhatsApp, Messenger-ul și așa mai departe. Mai este un avantaj, faptul că are 6 GB RAM. În 6 GB RAM poți să deschizi câte aplicații vrei tu și să uiți de ele acolo în background și eventual să le mai cureți din când în când. De ce? Pentru că nu ai absolut nevoie, poți să ții, cred că și 30 de aplicații în background când cei 6 GB RAM nu or să se umple atât de repede. Trag linie și spun aici că acest telefon este un mix și de bune și de rele, însă din fericire pentru Samsung pot repara acest lucru foarte ușor și anume cu un update software care să îmbunătățească performanța celor 4 camere. Îmi place faptul că pot să aleg dintr-o lentilă wide, dintr-o lentilă tele, dintre una normală, însă nu văd de ce a 4-a lentilă trebuia să fie un senzor pentru adâncime sau pentru crearea efectului de bokeh. Adică multe alte telefoane folosesc lentila tele sau lentila wide pentru crearea acestui efect. Alte telefoane au un senzor de black and white, sau mai bine spus un senzor alb și negru, care te ajută foarte mult în momentul în care vrei să faci un cadru sau să fotografiezi în condiții de lumină proastă. Și aici chiar mă refer la lumină proastă, cum ar fi lumina de la un felinar de pe stradă. Cu toate acestea, Samsung a ales să pună 4 camere. Mi-aș fi dorit să am un senzor black and white pe acest telefon ca să pot să îmbunătățesc performanța și calitatea fotografiilor în condiții proaste de lumină. Însă, nici acest aranjament nu mi se pare foarte rău. De asemenea, având în vedere că este un telefon ce pune foarte mult accent pe partea optică, mi-aș fi dorit atât de mult de la Samsung să existe modul Pro și să existe modul Pro, dar chiar să fie modul Pro, cum vezi de exemplu pe Pixel sau alte telefoane high-end, inclusiv pe modelele de la Samsung flagship, adică la acele modele poți selecta fără absolut nicio problemă timpul de expunere și, bineînțeles, focusul manual. Probabil ei se gândesc că acest e un segment de mijloc și că în segmentul de mijloc n-ar trebui să ai capabilitățile unui telefon flagship, pentru că dacă ai vrea asta, ar trebui să-ți cumperi un flagship. Din punctul meu de vedere, Samsung ar fi putut câștiga atenția multor oameni cu aceste mici detalii, cum ar fi calitatea foto, modul Pro și, de ce nu, având în vedere prețul acestuia, poate o calitate ceva mai bună a difuzorului. Este undeva puțin de tot peste medie, iar calitatea audio pe căști este normală. Chiar dacă are suport pentru Dolby Atmos, nu văd exact motivul, adică se aude bine și cu și fără. Cui se adresează acest telefon? Ei bine, probabil se adresează persoanelor care chiar își doresc un astfel de dispozitiv și mai precis acest dispozitiv în particular. De ce? Pentru că este singurul dispozitiv care are 4 camere și 5 dacă o pui la socoteală și pe cea de pe față. Ca o alternativă la acest dispozitiv, având în vedere prețul la care se poate găsi pe piață și, bineînțeles, dimensiunea ecranului, ai putea să-ți îndrepți atenția către OnePlus 6. De ce? Ei bine, este un telefon ceva mai performant și are o experiență Android apropiată de stock, sau mai bine spus de cea de la Google. Că tot vorbeam de experiență stock, ei bine, o altă alternativă ar fi Google Pixel 2 XL. Da, într-adevăr are un procesor de anul trecut, ce anume 835 de la Snapdragon, însă performanța lui încă este de top și poate ține pasul și cu un 845, însă nu în testele sintetice și probabil nu în unele jocuri care au nevoie de resurse intense. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, el a fost Samsung Galaxy A9, sau mai bine spus, primul telefon cu 4 camere din lume. Lasă-mi părerea ta în secțiunea de comentarii de jos, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!